soția, după cum am făcut cu dumnea ei interviu pe platourile de filmare de la noaptea lui Vlad, am înțeles că este mama unui copil, care nu este copilul dumneavoastră de acasă, copiii de acasă. Un copil extraordinar, apropo. Da, da, Filip Muntean. Bun. În acest film, doamna va avea un soț. Un soț, da. Intitulat Mareanu Olteanu. Bun. Ce sentimente v-au încercat sau vă încearcă pe dumneavoastră vis-a-vis de această pățanie a soției? Sincer, niciun sentiment. N-am niciun stres. Adică nu ești gelos, cum ar veni? Uite, uite cum se uită la noi, că ne primește. Chiar nu. Vorbesc serios, chiar nu. Da, îți dai seama că te gândești, bă, stai puțin, că e un rol de, într-un film mare, o să fai o interacțiune cu un bărbat. Dar eu sunt om de televiziune, sunt om de film. Mă rog, filme am făcut, dar mai puțin. Știu ce înseamnă să fii actor, știu ce înseamnă să ai un rol într-un film de genul ăsta. Și ar fi o prostie să te apuce geloziile, având în vedere că, na, totuși, joci într-un film și e un rol în care trebuie să intri și să mergi cu el cât se poate de bine. Dar fii atent, realist vorbind, dacă în scriptul rolului s-ar fi aflat un pupic sau orice gen de interacțiune, dincolo de normele decente, dacă vrei, ce ai fi zis? Adică o lăsai, ziceai, Giulia, du-te și fă cum știi. Eu am foarte mare încredere în ea. Ok. Atât. Da. Așa. Asta că mai departe... Vreau să știu. Te vei emoționa în momentul în care vei... Că sigur ne întâlnim la premieră. Și atunci vreau să văd... Vreau să-ți văd grimasa. Crezi că te vei emoționa? Cum crezi că o să... Îți dai seama că voi avea emoții, pentru că e un film foarte important pentru ea. A muncit foarte mult pentru acest film și cred că eu voi avea mai mari emoții decât ea, sincer. Deci omul cu lacrimile de acolo practic o să fii tu. Sau domnul... Depinde. Păpul nu plânge. Păpul. Ba da, e cum să nu. De a ce zis sunt? Că semeni cu Vin Diesel, ceea ce mi se pare super accurate, adică dacă ar trebui să joci într-un film, ar fi cu mașini foarte rapide. Da, It's all about the family. Yes. Mulțumim. Te pupăm și te respectăm. Toredo. Mersi.